Dar toată lumea, bine vă regăsim la un nou episod de cum să instalez SAMP. Astăzi o să instalăm SAMP. Acest link va fi și în descrierea. Eu nu o să mai-l downloadez odată când l-am downloadat. Acesta o să vă apar GTA X. O să vă apar download. Eu o să meargă cam greu că mai l-am instalat. Dați yes, continue, unde vreți să-l instalați. Next și dați. Și nu vă trebuie, și după aia băgați SAMP unde e. Și acum o să luăm SAMP. SAMP. Dați aici la download. Download SAMP, save file. Eu l-am downloadez odată. Yes. Aia, grey, unde ați instalat voi GTA-ul. Continue și atât. Sper că v-a plăcut acest tutorial. Dacă aveți probleme, mă sunați pe Skype. Skype o să fie în descriere. Pa, pa, România! La revedere!